Da? Moșu îți rog cadou și te rog să fii la fel de publică și ea. Asta e atât, da? Poți să-l ții? Să nu caci el, da? Ce m-a zis Tirine și despre tine? Că nu-i prea fructe. De ce? Nu crezi că ar fi cazul să mănânci niște fructe, așa? Să faci vitamine, să ai multe vitamine. Ca să nu răcești, și ai nevoie de foarte multe vitamine. Nu poți promite moșului că o să mănânci fructe de aici acolo. Măcar unul. Nu-ți place, dar ce? Un moș, o vară, nimic? Nu? Bine. Asta e pentru tine. Să fii sănătos, să crești mare dragul moșului. Cristina. Numai copii cu minți, numai de copii cu minți am luat. Ce faci, dragă? Nici ție nu prea îți place să-mi faci cările din ce mi-am zis de tine. Deși aveți foarte mult, hai la muncă. Și nu face nimic. Așa vrea la muncă. Mai ai aici, da? Hai să le facem acum una. Să rugăm să ne mai duce cum să împărțim jucăriile la alți copii, da? Asta e pentru tine. Asta e pentru foarte mult, îmi place. Ne vedem la anul la fel de curând, da? Nu știu, de pupă și curează sărbătorul cu culoare. Să crești mare, da? Cu plăcere, dragă mă. Cichi! Am ceva pentru tine aici, Cichi! Hai la muncă aici. Numai copii cu mici, după cum spuneam că exact copii cu mine. Corect? Ce n-ai făcut? Ce mai făcut? Eu știu că ești atent la lecții. Ia bine, ce mai făcut? Și zice moșul, numai bine ai făcut, numai bine. Ai fost un băiat extraordinar de cuvinte. Asta e pentru tine la acest moșul să ți-l da și ție? Să crezi, mami. Patrick. Bună, Patrick. Ce faci? Cum fiți? Bine, da? Ești ce cu tine? Ești obosit? Că tu ești mult mai energic și mai de ascultat. Am răcit puțin. Și tu trebuie să mănânci fructe ca să faci, ai vitamină. De asta nu mai răcești. Îmi facem cu mami și tati? Da. Moșul are pentru tine un cadou. Cum o zici, moșul? Cu plăcere, să crești mare. Dragi copii, părinții voștri au fost... Mă gândesc să plec și pe la ei, în seriile ce vin. Au fost sigur cuminți? V-au ascultat, da? Bravo, bravo. Moșul vă urează să fiți cuminți în continuare, așa cum ați fost tot anul ăsta. Și să aplaudăm puțin și educatoarele, dacă ne pentru doamnele, care s-au pus puțin doamne să și ca la bună să vină moșul, cam câteva zile. Și cu asta, da, vacanță minunată, vă doresc. Sacul meu e gol de acum. Merry Christmas! Ho, ho, ho! Dragii voștri!